Apoi, băi, oameni, decât să calc din groapă în groapă, mai degrabă mi-au Adidas pe oameni și calc puțin, nu calc cu piciorul, calc cu Adidas-ul, știi? Cam așa, genții, e și treaba cu împrumutul. Împrumuți bani și apoi te gândești, bă, trebuie să-i dau bani lui ăla. Și trebuie să-i dau banii peste maxim câteva luni. Trebuie să-i dau banii. Băi, și trebuie să-i dau bani. Și te gândești ore, zile, poate ai timp 2 zile să te gândești și apoi trebuie să iei decizia, nu? Și ai luat decizia. Trebuie să-i dai bani în 4 luni, în 5 luni. Ce sens are treaba asta, oameni buni? Acum, întreb și eu așa ca om normal la cap. Pentru ce să mă împrumut lui când eu am de dat la altul, când aș putea eu să-i strâng banii aia, să-i dau eu pur și simplu din mâna mea, fără să împrumut bani. Deci, 1 la mână că trebuie ca să dau dobândă lui și 2 la mână trebuie ca să dau și când scot bani de pe card, îmi iau un comision. Când scot mulți bani de pe card, îmi iau un comision. Pentru ce să dau eu 2 lucruri pe degeaba? Când pot să le țin pentru mine. Când mi-am luat salariul, l-am pus deoparte, când mi-am luat salariul, l-am pus deoparte, când mi-am luat salariul, l-am pus deoparte. Acum, nu știu eu toată economia, dar așa, doar logic, nu dau lui bani, nu? I-am strâns eu și i-am pus în buzunarul meu. Nu i-am dat 5% lui sau 10% sau cât cere fiecare om care îi dă, nu? Na, hai să ne gândim la treaba asta, să vedem cum e mai bine.